Stai. Bă, tască fiber. Eu fac toate astea. Uite-și pe bășa bubolii noi tu. Și la Teo Gaming, adică ce vrea face aici. Pe joc Gojap. Sper că a doua să nu mai mi șteargă YouTube aceeași chestie. Nu știu ce mi l-aștept. Cred că dacă mai e, cred că poate îmi trimit un mesaj sau o să-i zic de ce mi le ștesc. Da, și cred că va zice, pentru că ai făcut. Ce? De ce? De ce mi l-a șters, efectiv? Nu știu, poate și ștergi și pe ăsta. Că dacă ai 5 videoclipuri sau 6 videoclipuri ștergi, să-i măcar ca mine. 5? Sau 6. Păi nu, da, fac numai 2, dar știi dacă fac ăsta, ce nu mai fac cu ăsta? Și nu mai fac asta. Că de a postat deja. A fost 2 defecturi. Da, mi s-a întâmplat și așa mai de mult, când a fost o defecțiune. Adică mai de mult când eram înainte vechi. Bă, ce bine că știi YouTuber. Ar văzut? Astăzi multe de alea și tu ziceai că nu vei stânge. Video-ul tău? Da. Să-mi zici că maxim vrei stânge cam 20. Da, și... Este 13. Da, vezi, crește. Câți plățilăile? Câte mi se pare? 100. Câte? 100. Cred că e imposibil. Da, imposibil pe naiba. Dacă la mine cresc cu 2... Astăzi au crescut 4 noi la ăla. Deci vezi ce am zis eu. Știi că se aude pe vlog tot ce vorbim. Da, nu mă supă. Și din asta cu cel mai tare hack de toate. Da, ce mai tare. Nu cer să vă pun la Bobolino. Bobolino. Parcă am luat o arda, băieți. Scrieți-mi în comentarii dacă am luat o arda. Păi ai luat-o. Da. E bună, mai moment că te-am strâns. În momentul că 16, nu știu cum e. Nu te bucui pentru 16? Nu te bucui? Acesta e ce? Asta cu chest opening cât ai strâns? 10, nu cu asta e asta. Ce-ai făcut? Dacă s-a uitat lent. Dacă ai vedea mami cât de șmecher e. Uite pe ăsta, avea pe Mr. P, poți să-l faci cu skin? Poți să-l faci cu skin? Da. Cum? Deci că din deja strângeam ăsta ca să le fac de tot. Obișor? Ia spune-le că o să apară și cu Nico. O să apară și cu Nico. Poza? Da, uite cât de șmecher îl fac. Îmi dau bilele dinăuntru lui, știi? Da, ele cu la bilele. Uite, așa e și comandat acolo. Da, adică le-ai făcut. Puteți să scoate culori, că nu e nimic. E tare, de roz, albastru, verde, albastru stil și roșu. Adică nu e nimic. Nu mai chef să mai faci? Bă, dar nu aș putea. Câte le-aș putea? 20. Dar nu știu încă, că nu vezi? Le scot la bine, te scot ceva de priză. Luau prin pada mare? Da. Vezi? Nu, de bine, da, da. Bine, nu e problema. Puteai văzut că, când mă duc înapoi, că văd că sunt 20, ce faci? Dacă văd că sunt 20 acolo, ce faci? De visualizări? Da. Super. Bravo mie. Am spart telefonul. Pe bune? Era de mult. Bine, e la bine. Mi-a căzut mai de mult, nu mai știu, mi-a căzut
Ghiceți unde mi-a căzut. Uite ce o căzut. Nu, nu mi-a căzut ITC-ul, mi-a căzut ca vaca tantă. Ai văzut spate pulsa aia? Da. Mie că pulsa de original, că ca să încădesc pe mult spăgea. Bă, și mie mi-a căzut odată și efectiv, e așa se jgâie. Pulsa m-a salvat de multe ori pulsa. Uite, uite, m-a salvat pe mine. Și aici. Da, și pe mine m-a salvat de multe ori pulsa. Uite și aici m-a salvat pe aici. Deci eu m-a salvat de un... Tu cum mergi? Ok, nu am de vlog, te șmecher. Ce codează? Vezi încearcă de vlog 5 de aici. Codează dacă vorbim pe vlog? E ok 5 de stângi? Da. Codează dacă vorbim pe vlog? Da. Scrieți-mi în comentarii dacă e ceva, dacă vorbesc eu cu Câte vizualizări ai la pe vlog? ăsta. Mhm. Zici și ceva. Eu cred că pe sunt de cam 6. Bucur pentru orice vrei. Băi, nu mai avem o grămadă de făcut, vedeți că și asta. Bine, ce joacă Brawl Stars, cred că știe că cine nu se joacă wow. Dar nu mă supă cine nu se joacă Brawl Stars. Uite, mă, te joacă Brawl Stars. Uite-te puțin la mine. Da, uite, mă, te joacă Brawl Stars. Uite-te puțin, e telefonul meu. Uite cât are capul și asta. E șmecher. S-a făcut în miniatură. Mă, câte șmecherii cu la picioare, uite, efectiv. Vede cum negru ăsta. Ăsta e ultimul în care... Bă, poți faci pe Barley. Cu schirul ăsta gozav. Uite cu ăsta e. Uite cu... Da, da, am văzut pe Barley, doar că m-am uitat la el, că mi se pune mai funny Rico. Câte minute ai pe vlog? 6.